Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce urmează în viața ta în următoarele 24 de ore, din momentul în care vezi această citire. În dragoste, în planul personal, bani, carieră, dar și surpriza. Hai să vedem așadar, te rog să ții cont de faptul că este o citire generală și nu toate mesajele de aici ți se potrivesc. Bun, în momentul de față văd o persoană care se uită către tine, cineva care te consideră ca fiind ceva valoros, este o persoană care vine și pleacă din viața ta, cineva care are niște studii sau cineva care studiază, cineva care predă, poate, sau o persoană care se ocupă foarte mult cu actele. Din punct de vedere profesional, văd că cineva analizează aici o ofertă, analizează o situație. Văd faptul că o femeie are un rol foarte important în acest moment, în viața ta. Simt o perioadă de maximă sensibilitate pentru tine sau pentru cineva. Să vedem în momentul de față. În momentul de față văd că te bucuri de viață precum un copil, te afli într-o nouă etapă, într-o perioadă de transformări, în care simt că ești foarte aproape de copilul tău interior, de sinele tău superior. O conexiune văd cu un copil sau cu o persoană mai tânără. Vrei o nouă viață, vrei un nou început. Este cineva aici care se bucură ca un copil de tot ceea ce are în jurul său. Și văd aici, uite, un bărbat, da? Deci dacă ești femeie, văd pe cineva care vrea să vină către tine. Cineva care îți va da un mesaj, care te va contacta. Poate să fie o nouă persoană sau o persoană mai tânără. E cineva care te fascinează aici. Mai văd și o persoană care trece printr-o perioadă de maturizare, indiferent de vârsta, da, la care este. Iar dacă ești bărbat, văd aici că tu vei lua atitudine în legătură cu o situație anume. Hai să vedem despre ce este vorba. Ce este cu această noutate, cu această schimbare? Are legătură cu cineva care este într-o perioadă de așteptare. Așteaptă un răspuns. Poate chiar este un moment în care stai, analizezi tot ceea ce s-a întâmplat până acum în această relație, în viața ta și te pregătești să iei o decizie. Sau cineva care așteaptă finalizarea unei situații. Așteaptă niște bani, poate. Și văd aici o întâlnire cu o persoană dragă ție. Poate să fie un suflet pereche, o persoană din trecutul tău, dar din nou se accentuează această idee de copil sau de un moment unic, liniștit. Turnul, 8 de spade. Cineva aici nu va mai putea și îți va spune ceva. Îți va spune un adevăr. Te va întreba ceva sau te va contacta. Pentru că e clar cineva care se deblochează sau trece printr-o perioadă de schimbări majore. Hai să vedem despre ce este vorba. O întâlnire, da, care te va ajuta să te deblochezi, să ieși dintr-o situație ciudată. Soarele, regele de bâte, o conexiune foarte puternică cu zodia Leu, poate berbec, săgetător, 10 de monede. Aici e cineva care fie vrea să-ți vină în casă, fie este cineva care vrea să te invite undeva într-un grup mai mare de oameni, undeva într-o adunare mare de oameni. O persoană care ți este alături, mai văd aici.
e cineva care îți va vorbi despre un copil sau despre ceva nou. Da? E o persoană care îți dă aici o veste bună și care te va surprinde foarte mult. Hai să vedem și oracolul. Ce zice în situația asta? Uite, este ceva legat de o activitate comună. Cineva îți dă o veste privind un succes, privind o șansă. Poate să fie faptul că te contactează un coleg de la muncă sau o persoană cu care ai niște activități sau cineva îți dă o veste și îți spune, uite, am acest succes, am această realizare și vreau să te bucuri alături de mine. Este clar o conexiune profundă aici între voi, chiar o conexiune de suflete pereche, aș putea să spun. Dar din nou se accentuează această idee de activități pe care le aveți în comun. Sau cineva îți propune să lucrați la această relație, de ce nu? O discuție aici foarte intensă privind o schimbare, da? Privind o distracție, o călătorie pe termen lung. Foarte interesant. Hai să vedem în continuare. Da? Wow, aici văd o tentație foarte mare pe care o ai tu din punct de vedere financiar. Fie ți-ai cumpărat ceva scump, fie urmează să-ți cumperi. Din punct de vedere profesional, este cineva aici care îți face o propunere tentantă și aici poate să fie un loc de muncă, un proiect, ceva important. Wow, dragilor, aici. Bun, cineva este foarte tentat. Da? Fie vrei să cumperi un cadou pentru persoana iubită, fie cineva vrea să te ajute cu niște bani, îți propune aici un compromis. Mai văd și faptul că unii puteți să primiți un ajutor financiar din partea persoanei iubite sau poate chiar aveți o activitate comună cu o persoană care se simte, știu, e destul de atrasă de voi. Luna, vezi tu, cineva aici te vede într-o lumină diferită. Pe de altă parte, văd anumite lucruri care ți se ascund. Poate cineva își ascunde tentația sau este bine să fii puțin atent pe bani în perioada asta. Mai văd o conexiune cu o femeie sau o legătură cu zodia Rac, Scorpion. Undeva la o vreme de seară, cineva îți propune ceva. Mai văd niște discuții pe care le-ai avut cu o persoană foarte recent sau urmează să le ai undeva la o vreme de seară. Și discuțiile astea, să știi că nu au fost extrem de sincere. Da? Și uite, mai văd un 2 de cupe, deci cineva totuși visează aici să colaboreze cu tine, să te ajute financiar. Poate să fie și că cineva totuși ascunde aici emoțiile, atracția. Asul de cupe, dar uite, apare o veste bună. Apare o veste bună legată de bani, legată de viața ta profesională sau poate să fie chiar o invitație pe care o primești din partea unui coleg de la muncă. Cineva te invită în oraș. Uite, 6 de monede. Cineva îți face o reducere sau îți face un cadou. Aici mai văd. Temperanță, o conexiune cu un săgetător. Deci cineva să știi că va dori să negocieze cu tine, să discute ceva. Poate te gândești să investești niște bani pentru a rezolva poate o problemă de sănătate și aici văd un răspuns pozitiv. Dar aici este ceva destinat, e clar. Deci lucrurile se vor desfășura altfel în viața ta după această întâlnire, după acest interviu, după această discuție și este ceva ce îți va crește foarte mult încrederea în tine, îți va crește foarte mult puterea. Bun, hai să vedem oracolul. Ce zice? Abundență, noroc. Uite, cineva găsește o soluție privind o sumă de bani. Văd un noroc foarte mare privind sănătatea pentru da?
E ceva ce te ajută foarte mult. Și are legătură cu o persoană excentrică, cu o persoană importantă, cu un lider. Este o persoană liberă din fire. Este cineva pe care te poți baza. Primești o veste privind niște acte. Și mai văd, uite, wow, ce frumos. Uite, e ca și cum faci o echipă cu cineva. Cineva se uită către tine, te admiră. Poate e un coleg, un șef, poate primești un răspuns pozitiv legat de bani sau legat de muncă. Mergi împreună cu cineva, undeva anume. Văd aici o parte feminină, pură, o persoană care vrea schimbări în viața sa și mai văd și o parte masculină, sigură pe ea, o parte masculină ceva mai rigidă, excentrică. E ca o conexiune magică aici, deci totul e magic. Hai să vedem în continuare care e surpriza pentru tine. Uite, avem cartea aceasta care vorbește despre o perioadă în care, nu știu, fie apare o pierdere, fie apare o ceartă, da? Surpriza este că, wow, vei avea de luat o decizie foarte importantă și nu vei ști ce să faci efectiv. Deci o decizie extrem de importantă, puternică. O decizie uriașă, uriașă. Dar văd oarecare agitație. Hai să vedem despre ce este vorba. O stare foarte mare de confuzie. Are legătură cu un eveniment important, cu o ieșire în oraș, cu un nou loc, o transformare foarte mare, dar și o dovadă pe care cineva ți-o oferă, o dovadă fizică. E ca și cum te pune în fața faptului împlinit și nu știi ce să faci. E ceva legat de un drum scurt. Sau cineva care discută cu tine aici niște lucruri. Și uite, văd un cavaler de bâte, deci e ca și cum ai de luat o decizie privind ceva ce te atrage foarte mult sau poate chiar acest cavaler de bâte, o persoană energică, plină de viață, care râde, glumește, face sport, este o persoană foarte activă și care acționează din impuls. Persoana asta, da, te va ameți puțin de cap aici. Asta e surpriza. Și uite, văd o conexiune pentru unii cu zodia Balanță sau poate să fie o situație legată de acte. Da? Cineva e ca și cum îți spune, nu mai sunt sigur de ceea ce vreau să fac. Nu mai sunt sigur dacă te vreau pe tine sau nu te vreau. Dacă te-ai băgat recent într-o relație, încearcă să fii puțin atent să nu mai existe cineva în viața celuilalt. Tu aici vei primi o dovadă fizică, palpabilă și chestia asta te va da puțin peste cap pentru că va fi nevoie să iei atitudine. Cineva îți dă un sfat care se materializează foarte rapid și atunci nu vei ști pur și simplu ce să faci. Puterea văd aici. O provocare care va apărea, în cadrul căreia este bine să dai dovadă de iubire față de tine, față de ceilalți, de răbdare, putere interioară foarte multă, ți se cere, clar. Văd din nou o conexiune cu un leu și ți se spune aici, uite, să lucrezi pentru succesul tău sau să iei lucrurile încet și sigur, să mai reziști puțin. Foarte interesant. Hai să vedem oracolul, ce spune. Am întrebat ce e cu această indecizie. Are legătură cu banii, cu finanțele. E ca și cum îți vin bani din două părți sau e nevoie să dai bani. Și uite, niște discuții pe care le ai privind o femeie mai tânără.
Sau poate e ceva legat de modă, e ceva legat de niște haine pe care vrei să le cumperi. Și văd pe cineva care se simte fără potențial sau cineva care se simte timid în fața acestei situații și nu știe ce să facă. Ca și cum stai în casă și te gândești să iei o decizie, încotro să mergi. Poate să fie ceva legat de o mutare pentru unii, de o relocare. Și are legătură cu o petrecere. Deci o petrecere în casă. Cineva care îți vine în casă sau cineva care te invită undeva anume. Uite, am întrebat cine, uite, e o persoană care are un aspect fizic mai tânăr sau poate chiar o persoană mai tânără. Și uite, văd o nouă iubire și o propunere pe care persoana asta ți-o face. Mai văd și ceva legat de o femeie brunetă, e o femeie foarte atractivă. Hai să vedem oracolul ce zice. Deci, e ca și cum ai aici niște cheltuieli sau îți vin niște bani, se întâmplă ceva, primești niște vești și pur și simplu nu mai știi ce să faci. Și surpriza vine din partea acestei persoane. E o persoană foarte energică care vine și ia atitudine. Uite, oracolul vorbește despre iubire, despre o nouă iubire, gelozie, bârfe. Poate apare o nouă persoană și nu știi ce să faci. Văd ceva legat de o femeie mai în vârstă care, uite, te-ar putea ajuta în situația asta. Poate chiar cineva care are niște probleme aici. Se accentuează mesajul că ai de luat o decizie și nu o să știi ce să faci, efectiv. Hai să vedem ce ar fi bine să faci. Wow, ar fi bine să ai curajul, da, să treci peste această provocare și să dai dovadă de puritate, de sinceritate, de iubire față de tine în primul rând, să te respecti mult, de să iei o decizie care să presupună să te respecti mult. Mai exact, să mai întors, să faci o schimbare. Da? Ceva s-a închis aici, nu poate să mai funcționeze. Mai vreau îngerii romantici să văd ce zic. Foarte interesantă citirea. Îngerii romantici spun despre niște probleme financiare, despre faptul că cineva trebuie să ierte și să învețe și trebuie să faci pace cu trecutul pentru a te bucura de iubire în momentul prezent. Și mie mi-apare o separare. Da? A venit timpul să te separi de acest partener. Și am întrebat pentru cealaltă parte, că mai e cineva. Văd un flirt care se poate întâmpla undeva la o zi mare, undeva pe la amiază sau cineva care este mai spiritual din fire sau este interesat de partea aceasta energetică a lucrurilor. Și văd un flirt. Dar uite, ți se spune că totuși cineva poartă o mască falsă în relația asta și că sufletul tău pereche chiar poate să fie diferit de așteptările tale. Mai vreau o carte din acest oracol. Dragilor, complicată situație aici. Deci ideea este că veți avea de ales. Nu veți ști ce să faceți. Trebuie să spui că îți pare rău și, uite, să alegi succesul, să alegi un punct mai înalt în care să mergi.
Și ți se spune că cea mai bună relație este cea pe care tu o ai cu tine. Arată ceea ce te bucură. Da? Se spune că ești de neprețuit. Poate e nevoie să te prețuiești mai mult pe tine, să te alegi pe tine, poate nici o cale, nici cealaltă. Și uite, ți se mai spune să ceri ajutor de la un prieten, de la divinitate. Și poate să te accepti pe tine. Deci decizia cumva e la tine, însă va fi nevoie clar aici să alegi ceea ce îți face bine. O să mai iau o ultimă carte din acest tarot și vreau să văd exact ce anume e nevoie să alegi. Despre ce este vorba, energia generală. Wow. Ceva legat de un drum, dar e ceva cu noroc, cu o schimbare. Poate în urma unui drum, nu știi dacă să mergi în stânga, să mergi în dreapta, dar văd un noroc foarte mare. Și să vedem ce e bine să alegi. Wow. Ce e bine să alegi? E bine să alegi să închizi ceva. Să închizi ceva. Deci se repetă mesajul. Au spus și îngerii. Au spus și cărțile. Deci, clar, trebuie să închizi ceva. Ce să închizi? O perioadă de gelozie, de certuri, o perioadă ciudată. Bun, și încotro să te îndrepți. Să te îndrepți către o stabilitate mai mare emoțională, să te stabilești undeva, poate la casa ta, să te muți, să iei o decizie importantă privind familia ta, privind viața ta privată. Dragilor, gata, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag și vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă. Nu uitați să vă abonați, să apăsați clopoțelul, apăsați butonul de like, funcții gratuite pentru toți și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.